Bun venit pe canalul Tarot Lovers la etalarea pentru ascendent, lună, soare în pești. Să vedem care sunt energiile pentru voi și ce ar trebui să știți. Am o senzație că cineva a compromis foarte mult din viața lui și sunteți total dezamăgiți de cineva. Posibil să fie un membru de familie, posibil să fie cineva care, chiar dacă v-ați sacrificat, nu vă mai da atenție. Nu-mi explic sentimentul, dar asta am simțit în momentul în care am luat cărțile pentru voi. Să vedem ce avem aici pentru voi și ce încearcă. 8 de spade și a mai căzut o carte. Este dezamăgirea din partea unui copil. Posibil să fie un fiu. Deci asta era, de fapt, mesajul care îl simțeam și teama, să zicem, că nu puteți sau poate că nu a venit să vă viziteze sau pentru că este și în lateral. Este un fel de a spune, deschide ochii pentru că știai unele lucruri, dar parcă a fost ceva care s-a întâmplat și în funcție de tine. Adică poate că și tu ești o cauză aici. Nu numai acel copil. Să vedem acum ce aveți aici. Carul. Cu siguranță vi se recunoaște munca. Este ceva la care ieși pur și simplu la suprafață. Roata. O întoarcere de situație, un noroc. Ia să vedem. Eremitul are de-a face cu a analiza. Poate că autoanalizezi ceva sau poate că trebuie să analizezi ceva. Dacă ești necăsătorit, necăsătorită, posibil să apară cineva în viața ta. Dacă eventual ești într-o căsătorie, eremitul îmi spune să fiți foarte atenți pentru că întotdeauna eremitul îți arată singurătate și e bine de știut să iei latura pozitivă, adică stabilești identitatea ta unică prin ceea ce faci, unic prin ceea ce ești, da? Dar în momentul în care se declanșează ceva negativ, eremitul îți arată că e posibil să intri într-o relație a altei persoane, deci care o poate duce la un sfârșit nedorit, dar și tu la rândul tău vei fi singură. 6 de monede. E o creștere salarială, iar pentru cei care nu au de face cu așa ceva, este un cadou sau este un ajutor financiar care vine de undeva. Da? 7 de monede. Poate că, într-adevăr, vă ocupați cu ceva, banii nu sunt îndeajuns, nu sunt mulți, dar sunt buni. 3 de cupe, va veni și altceva mai bun, iar aici este puterea ta, ambiția pentru a merge mai departe. Și, în primul rând, 5-ul acesta de bâte cu regele de săbii îmi arată că voi, de fapt, vă înfruntați, câștigați în fața inamicilor. Deci, haideți să vedem acum clarificarea, ce ar trebui să știm aici. Dar cu siguranță este o perioadă de început bună și vom vedea pe parcurs ce se întâmplă aici. Să vedem ce avem aici pentru voi. Carul, 6 de bâte. Recunoaștere cu siguranță.
Cred că era timpul să se recunoască meritul vostru, nu numai în familie, dar și la locul de muncă și, în general, să demonstrați tuturor talentul, abilitățile pe care le aveți. Diavolul, învingeți dușmanii. Capricornul diavolii, munciți foarte mult. Voi în perspectiva în care doriți neapărat ceva, voi sunteți în stare să munciți zi și noapte ca să le arătați chiar și celor care au o poziție mai mare, superior vouă, că abilitățile voastre, talentul vostru este unic. Chiar dacă ai petrecut mult timp la locul de muncă sau în ceea ce ai făcut, să știi că vei avea timp și pentru altceva, dar diavolul aici cu 6 de bute îmi spune că uneori oamenii poate așteaptă ceva excesiv de la tine și tu poți să gestionezi cu înțelepciune și poți să le arăți de fapt ceea ce poți și, bineînțeles, să-i înfrunți. Da? E ceva la care ei nu se așteaptă, dar cu siguranță va fi o experiență frumoasă pentru tine, pentru că este acel zâmbet din colțul gurii în care pur și simplu le dai o lecție. Ups! S-a deschis și s-a închis carul pentru că aveți de 2 ori. Roata, carul și 4 de spade. Deci, mai întâi de toate, fiți atenți la o călătorie pe care o faceți și posibil din acea călătorie să nu vă îmbolnăviți pentru că aveți 4 de spade, dar în același timp să știți, acest car, vedeți aici, se întoarce de la o luptă și vedeți partea inversă a carului, că aici îl vedeți în față, da? Și nu vedeți ce este în spatele acestui car. Ia uitați-vă voi. Chiar dacă te simți rănit, dezamăgit, posibil de comportamentul unui membru de familie, posibil din ceva, tu tot victorios ești, pășești înainte și în urma ta sunt cei care te-au dezamăgit, poate, sau sunt cei care, chiar dacă i-ai dat la spate, recunoști că sunt ai tăi. Sau genul acesta de energie aici. Deci, eu te-ar sfătui să dai la o parte gândurile negative, să fii aproape de sărbători, de ce este frumos în viața ta, pentru că este singurul lucru pe care îl avem. Eremitul, Luna, da, nu uitați că Luna sunteți voi, deci ați apărut în etalare și este extraordinar de frumos. Eremitul este Fecioara, Luna este Pești și dacă mai aud stilul de comentarii că nu este Luna, vă rog frumos să mergeți pe site la mine, să citiți corect, să învățați cărțile de tarot, să știți despre ce este vorba, chiar puteți să vedeți și în ce perioade de timp merg, când voi face un curs de tarot ca să vă dau mai pendelete, dar aici e un mesaj extraordinar, special pentru voi. Pentru că aici știi să faci o analiză, știi să administrezi. Roata. Totul se întoarce în favoarea ta, da? Totul se întoarce în favoarea ta. Extraordinar. Un moment de reculegere, un moment în care vrei să te autoanalizezi, un moment în care poate nu-ți dai seama, dar să știi că viața ta se îmbunătățește. Poate este a 3-a săptămână a lunii, poate din a 2-a, a 3-a săptămână a lunii, dar cu siguranță
se îmbunătățește ceva extraordinar de frumos în viața ta și mai ales economic, pentru că aveți 6 de monede. Poate chiar nu vă așteptați la acest 6 de monede. Iar pentru unii dintre voi pot fi noi proiecte, poate fi ceva total nou. Nu uitați că luna ține și de drumuri scurte. Poate că vă angajați în ceva în care veți circula mai mult. 3 de cupe, 6 de monede, se repetă. Eu cred că mă bucur mai mult pentru voi. Ați dăruit mult în viața voastră. V-ați sacrificat. Iar acum a venit timpul să vi se ofere și vouă. Am senzația că se transformă ceva în viața voastră și că vă arată un prestigiu frumos, vă arată cine sunteți cu adevărat. Poate unii dintre voi veți face niște cumpărături scumpe, pentru că 6-le ăla de monede de 2 ori, posibil să vi se ceară să cumpărați ceva scump, pentru că acest 3 de cupe întotdeauna este ceva luxos, sau poate chiar o petrecere. Dar vi se propune ceva aici. Aveți un 8 de bâte. O veste bună. Vi se propune ceva. Pentru unii poate fi un nou loc de muncă, pentru alții poate fi un nou proiect, pentru alții poate fi pur și simplu deblocarea la ceva la care a fost blocat până acum tot. Deci depinde de la persoană la persoană. Care este sfatul pentru voi? Ce ar trebui să știți? În primul rând să nu aveți gânduri negative, pentru că voi le atrageți, aveți o intuiție extraordinară. Ce avem aici pentru voi? Ce ar trebui să știți voi din punctul ăsta de vedere? 6 de primăvară. Vești bune. Luați niște decizii foarte bune, iar aici aceste decizii vă aduc, de fapt, bănuți, succes, recunoaștere publică. 5 de vară. Ai încredere, pentru că orice se întâmplă acum în viața ta nu este din întâmplare, e cu o motivație. Îți spune să dai la o parte tot ce ține de emoții negative, așa cum am spus mai înainte, pentru că simt lucrul ăsta, și atenția voastră să fie către un scop anume și nu la neajunsuri, pentru că numai atunci vin. Eremitul. Lecția eremitului. Trebuie să se încheie ceva. Regina de iarnă, puternică, cu multă răbdare. Ai și sensul acela de umor, dar vedeți voi aici cu eremitul. În primul rând aveți acest 6, de 2 ori se repetă. Aveți roata, aveți carul, de 2 ori. Învingeți în orice vă propuneți, da? Poate că unii sunteți singuri, dar poate că unii vă îndreptați către ceva, chiar dacă vă izolați spre binele vostru, pentru că doriți să faceți o analiză a voastră. Sau poate că așa vă simțiți bine. Aici va trebui să comunicați clar, iar dacă eventual semnați niște documente, fiți foarte atenți la ceea ce semnați, pentru că eremitul de 2 ori vă spune pur și simplu să fiți atenți. Cartea Fecioarei este o analiză, se uită privește în detalii. Deci, mare atenție aici. Pentru că un prinț care e mai determinat, impulsiv, este ca și cum vă împinge în ceva în care să faceți.
voi fiți atenți aici. Pentru că aici îți spune, acum este timpul tău să îți duci toată atenția către cariera ta și mai ales cei care sunteți necăsătoriți sau divorțați. Asta vă spune. Deci, eremitul se repetă. Asta înseamnă că este un mesaj la care vi se spune mergi înainte. Cariera ta este pe primul loc. Vești bune vei avea, vei învinge în toate, se vor debloca toate, pentru că aici aveți și roata. Este o situație foarte frumoasă. Aveți de 2 ori roata și vești bune, dar atenția vi se duce din nou aici. N-aș spune neapărat cu părere de rău, dar eu v-aș spune sincer, dacă voi alegeți în a 3-a săptămână să aveți o relație, acea relație vă distrage de la cariera și de la succesul vostru, iar cariera și succesul vostru este aici. Veți avea de unde să luați alte resurse. Deci este ca și cum cineva vă oprește să faceți acea mișcare prin care să câștigați. Dacă sunteți eventual acasă, pensionari, investiți în ceva, să investiți în ceva în care oamenii au nevoie la petreceri, oamenii au nevoie poate chiar să da ca un mic cadou, fie împletești ceva, fie croșetezi ceva, ceva la care tu o faci și să fii ajutată în ceea ce faci de partener pentru a excela. Odată ce tu investești în propria ta afacere, vei scoate mai mulți bani și o faci cu bucurie, pentru că e un talent al tău pe care îl faci. Orice ai face, da? Asta vreau să zic aici. Foarte frumos și fiți atenți la o infecție virală, pentru că 4 ăsta de spade totuși face apariția și 5-ul acesta pe care îl aveți. Da? Sărbători fericite, numai bine. Voi posta și încet și pentru 2026. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Te invit la webinarul de pe 13 decembrie 2026 cu remedii concrete, din care în urma acelui webinar întotdeauna mai fac zoom-uri fără plată cu participanții respectivi pentru a vedea ce se întâmplă și ce alte remedii ar putea face. Vă doresc succes, numai bine, la revedere!